Bună lume, eu sunt Alex și azi am să vă arăt cum să descărcați Mobogenie. Pasul 1. Intrați pe Chrome sau pe orice alt de internet și scrieți Mobogenie. Dați pe primul rezultat și dați descărcare. Eu nu o să o mai fac, deoarece îl am instalat. Ca dimensiune MB. Da, și cam atât și în clip de astăzi. V-aș ruga să dați un share și un like. Dacă încă nu ați făcut-o, abonați-vă.